sunt software inginer în echipa de virtualizare de 1 an și jumătate, dar înainte am făcut și 2 internship-uri, tot în cadrul Keysight, pe niște proiecte de research mai mult. La jobul meu îmi place foarte mult să colaborez cu colegii mei. Îmi plac și produsele pe care le lucrăm și tehnologiile pe care le folosim, dar cred că n-ar fi la fel de frumoasă experiența dacă n-aș avea și oameni faini cu care să colaborez. În momentul ăsta mă motivează cel mai mult să cresc, să mă dezvolt, pentru că, în ciuda faptului că am ceva experiență dobândită aici la Keysight, consider că sunt încă la început și mai am multe de învățat. Motivul pentru care am ales Keysight inițial, când am venit prima oară la internship, au fost tehnologiile cu care știam că se lucrează aici și de care eram pasionată și pe care voiam să le și aprofundez. Dar între timp am descoperit și cealaltă parte, și anume mentorii mei și colegii cu care am lucrat, care sunt o parte importantă a procesului meu de dezvoltare aici la Keysight. Lucrez pe mai multe tehnologii, în mare parte pe networking și virtualizare, pentru că pe asta se bazează produsele noastre, dar am lucrat pe mai multe tehnologii, mai ales și la internship-uri. Am luat contact și cu Docker Containers, cu Kubernetes, Software Defined Networking și diferite tool-uri de trafic, de monitorizare de trafic, de procesare a pachetelor, care țin tot de networking. Overall este o experiență foarte plăcută pentru mine și în toți anii de până acum mi-a plăcut foarte mult să lucrez la Keysight. A fost puțin mai greu acum cu contextul pandemic și lucruri de acasă, n-a mai fost la fel de entertaining, să zic așa. Știu că vom reveni măcar câte puțin așa să ne mai vedem, pentru că e plăcut să interacționăm și fizic. Fiind la început de drum, am făcut într-adevăr destul de multe greșeli, ca orice developer, cred, la început de carieră. Cumva la internship nu erau la fel de majore, fiind doar pentru un proiectel pe care lucram eu, dar acum, de când sunt inginer, am mai făcut greșeli, cum ar fi să introduc câte un bug când încercam să rezolv o problemă, ceea ce a cauzat alte probleme, dar deși pe moment a fost destul de de grea situația respectivă, am avut mereu lângă mine oameni care să mă ajute, să-mi spună că am greșit și să mă învețe, să mă ghideze, să rezolv orice situație mai puțin plăcută. Cred că cel mai bun sfat pe care îl pot da un inginer la început de drum e să conștientizeze faptul că e nevoie să recunoască că e în stadiul ăsta, să caute mentori și suport în jurul oamenilor cu care interacționează și să nu îi fie teamă să pună întrebări oricând are nevoie. Instagram. Smartwatch.